De la sus. M-am jurat. Pierd-le o să ai. Pierd-le. Cadê esse cachimbo? Colocar dentro. Vrei să am făcut cine te rugă, te faci cine să cine da? Ce să erau? Ce? Care video te faci mă? Ce? Ce te faci pe? Bă, asta sunt da. Не дихам нещо, два за екрана ме. Къде дихам, не май кали дихам. Să-ți-mi răsesc, dar Cristian să facem, că am gadul Aha, правда, Bine ne diham. Doar lumea mă înțelege că sufăr pentru tine. Mai că să-ți spălesc câte bine